Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM. Bună dimineața, domnule Popescu. Bună dimineața. Bună dimineața, domnilor. Dumneavoastră ați greșit vreodată în meserie, zic, nu în viață? Că Luca este îngrijorat că, uite, nu s-a concentrat și a zis 34 de meciuri în toate partide. Ce îi spuneți unui tânăr gazetar care a comis o greșeală în direct la radio? Să nu mai comită a doua oră. Mulțumesc. Să știți că se duce să plângă. Am greșit și eu, bineînțeles. M-ați întrebat lucrul ăsta. Da, ce ați greșit? Da, sigur că am greșit. Cum să nu greșesc? Am făcut chiar puține, e adevărat, și greșeli grave. Gravisime, care erau să mă coste mult. În anume situații, chiar existența, viața. Bine, dar da. Ce pot să vă spun este că mi-am asumat întotdeauna greșelile și am plătit pentru ele în toate sensurile până la ultima consecință. Să știți că mie mi-a spus un gazetar bătrân odată, mă, când tot așa am comis și eu o prostie pe care mi-am asumat-o, asta e, și mi-a spus, mă, bine că măcar nu suntem medici. Adică, totuși... Nu suntem? Medici. Medici. Da. Da, acolo n-ai ce să mai... Da. Acolo e complicat. Așa. Bun, la subiect... și la gazetărie sunt lucruri care pot să ducă la distrugerea unui om, fie gazetar, fie simplu cetățean. Uh-huh. Sau iată, nu suntem judecători. Sau nu suntem la ITIA, Agenția de Integritate, apropo, ca să venim la subiect. Asta am spus întotdeauna și am avut destulă opoziție în breasla, mă rog, când exista așa ceva jurnalistică, am spus că eu nu visez ca un ministru să fie dat afară sau un prim-ministru în urma articolelor scrise de mine. Pentru că nu acesta este rolul presei. Ministru, prim-ministru e dat afară pe considerente politice, juridice, de organele în drept. Nu presa este cea care face ordine, nu presa dă sentințe, apropo de calitatea noastră de judecători, nu. Presa semnalează. Asta este verbul fundamental, definitoriu pentru presă. Ea semnalează, dar sentințele, deciziile, le iau organele în drept. Bun, dar ca să venim la motivul pentru care v-am sunat, și anume reducerea aceasta... I-aș spune dramatică a suspendării în cazul Simonei Halep. E o reducere de 5 ori a pedepsei. Echipa de avocați a Simonei s-a plâns de mai multe ori că ITIA, adică Agenția de Integritate în Tenis, cea care a pronunțat suspendarea inițială de 48 de luni, a refuzat să ia în considerare argumentele sportive, ei n-au vrut să discute nimic, practic au dat decizia și s-au spălat pe mâini, iar Simona s-a plâns că TAS a întârziat foarte mult audierile și procesul efectiv. Adică și se vede acum, Simona putea reveni pe teren încă de acum 8 luni. Ce credeți că ar trebui să facă Simona acum? Că TAS a întârziat mult, da? Da, s-a plâns. Nu cerea să fie audiată la TAS, nu spunea vreau să fiu audiată, vreau să spun ce am de spus, vreau să înceapă procesul. Nu, domne, iertați-mă, asta spunea în legătură chiar cu ITIA. Okay. În primăvara trecută. Okay. Ea cerea să fie ultima confruntare cu ITIA, în care să-și expună poziția. TAS-ul nu a întârziat. După standardele TAS, ea când a făcut întâmpinarea? După ce i s-a pronunțat sentința de 4 ani din partea, mă rog, Tribunalului ITIA. Independent de la Londra, ITIA și așa mai departe. Uh-huh. Ori de atunci au trecut câteva luni, ceea ce este normal în condițiile TAS. Okay. Chiar ITIA este, așa este, cum zic? Presupun că, dar nu am verificat această desfășurare cronologică, este, dar presupun că, dacă știți mai bine ca mine. Tergiversat. Da. Dimpotrivă, vă pot spune că acum a venit pe lângă această decizie în premieră, din câte știu eu, o asemenea reducere de pedeapsă. Eu n-am mai auzit de așa ceva. Uh-huh. În tenis și, nu știu, în restul sportului, dar în tenis n-am auzit. Ea a venit după ultima înfățișare, prima și ultima, de fapt, la TAS, a venit foarte repede
pentru că putea să vină prin iunie, la vară, și nu era nicio problemă în normalitatea TAS-ului. A venit miraculos de repede, ca să fie foarte limpede, după data în care s-a prezentat Simona și și-a susținut poziția. Bun. Ceea ce îi permite, iată, acum, dacă vrea, să joace la Miami. Și dacă este invitată? Va fi. Fără discuție, va primi wildcard. Bun, dar revenind la decizia asta, ITIA, care a fost practic distrusă de TAS. Adică TAS a refuzat să ia... sau, mă rog, a distrus principalul argument, nu? Pentru suspendarea ITIA. Analizele de sânge din pașaportul biologic. Da. Așa cum Simona și echipa explicaseră. A fost o operație, o intervenție chirurgicală, erau niște date modificate și și-au asumat incidentul cu roxadustatul. Spunând, da, a fost contaminat, noi n-am știut și TAS, din câte am citit comunicatul, a constatat exact asta, din culpă, nu cu premeditare, cum s-ar zice într-o instanță obișnuită. Adică n-a știut. A luat, are o responsabilitate. Întrebarea mea aici ar fi, dar cum poate totuși verifica un sportiv ce suplimente îi dă antrenorul? Nu poate verifica. Și ce trebuie poate să facă un sportiv de performanță într-o astfel de situație atunci? Păi să-și aleagă cu mare, foarte mare grijă antrenorul, domnule Petrean. Pentru că nu poți, nu știu cum adică să verifici. În primul rând că nu stă să facă așa ceva sportivul. N-are nici competența necesară și nici timpul să facă asta. El trebuie să antreneze, să facă performanță, nu să stea să-și verifice în fiecare zi ce ia. Și atunci, esențial este alegerea staffului. Începând cu antrenorul, continuăm cu medicul, cu preparatorul fizic și mai departe. Trebuie să fie niște oameni în care să ai deplină încredere. Asta este soluția. Ceea ce în cazul Muratoglu și compania, ce să mai spunem eu, sunt de părere că cele 9 luni de pedeapsă pe care le-a primit, totuși Simona, deci a primit o pedeapsă. Da. I se constată o vină. Da. Vina este legată de comportamentul ei. Pentru că ea nu a declarat suplimentul de la prima înfățișare. Legată și de comportamentul lui Muratoglu, care vreme de un an și ceva a făcut-o pe mortul în păpușoi, în vreme ce Simona era supusă unui tir de invective și de acuzații și mai departe, i se prevestea sfârșitul. A fost un coșmar pentru ea și în tot acest timp domnul Muratoglu n-a zis nimic. Sigur că acum a contat faptul că s-a dus acolo și a asumat acest supliment de colagen pe care l-a dat Simonei din inițiativa lui, fără nicio implicare a Simonei. Simona, echipa Simonei a dat în judecată producătorul acestui supliment. Nu cred că va avea mari șanse. Dar credeți că ar trebui să dea în judecată și echipa lui Muratoglu? Bineînțeles, cu asta trebuie să înceapă. Nu cu producătorul. Pentru că acel supliment a fost distribuit de Muratoglu, l-a dat Muratoglu, dânsenind în iarbă verde. Nu mai luați așa ceva, nu făcea parte din, să-i spunem, meniul între ghilimele de medicamente zilnic pe care îl lua, sau mă rog, susținătoare de efort și așa mai departe, a fost ceva introdus peste noapte. Deci Muratoglu trebuie să răspundă pentru asta, în primul rând. Eu nu sunt câtuși de puțin convins că roxadustatul s-a găsit în suplimentul ăla de colagen de produs de firma respectivă. Rămân la nedumerirea pe care am exprimat-o de atâtea ori în acest timp. Cum adică un medicament rar de spital cu o distribuție foarte controlată, redusă, uneori este și interzis. Referiți la roxadustat, la substanța asta. Da. Deci un medicament cu o circulație restrânsă, un medicament de spital cu efecte adverse crâncene. Deci el, ca să explicăm, acest roxadustat îmbunătățește absorpția oxigenului, nu? Metabolizarea oxigenului. Exact. Asta face el. Adică dacă e așa ceva, practic respiri mai bine, alergi mai bine, ai energie mai bună. Pentru că metabolizezi oxigenul inhalat mai bine.
practic, cei care au un deficit de oxigenare a sângelui, care trebuie să fie 97, 98, 99, la sută, cei care au un deficit de oxigenare în boli, cum ar fi bolile grave de rinichi, care necesită dializă, boli ale sângelui sau ale ficatului, cei care au acest deficit îl compensează prin înmulțirea numărului de globule roșii, pur și simplu. Da. Pentru că dacă n-ai sarcina per globulă cât trebuie, atunci ce poți să faci? Și asta din cauze iremediabile? Atunci înmulțești pur și simplu hematiile acolo. Da. Ca să deci compensezi. Asta pentru face un sportiv, pentru un sportiv e crucial, e turbo. Da, sigur, sigur că îl poate ajuta. Așa ceva îl poate ajuta în momentele de efort, din punct de vedere fizic însă. Din punct, ori Simona, iarăși mi-am exprimat nedumerirea de nu știu câte ori. Simona n-a avut probleme fizice, domnule, de rezistență. A avut probleme cu, mă rog, rupturi de stres, cu probleme la genunchi, ce mai departe, dar ea a fost tot timpul foarte rezistentă. Poate primul ei punct foarte au fost picioarele și rezistența fizică pe ore întregi. Deci ce nevoie avea de așa ceva? Ar fi avut nevoie de un drog, de un stupefiant, de un doping care să o determine să facă volet din față, să vină după ce dă o minge dificilă adversarei în unghi, să vină în față și să încheie punctul, nu să aștepte pe fundul terenului până să mai plouă un loc de acolo. Pentru asta avea nevoie, să pună scurte când trebuie și așa mai departe. Da, mi se pare uluitor că un antrenor, adică Muratoglu totuși e un nume cunoscut. Mi se pare uluitor că ar dopa pe ascuns un sportiv, asta este de neînțeles. Dar de ce vreți să excludeți așa ceva? Nu, exclud, mi se pare uluitor și de neînțeles. Nu, adică e deloc uluitor, e foarte simplu. Omul se dă mare antrenor, îi dă sportivei, fără ca ea să știe, astfel de substanțe, sportiva realizează pe un timp relativ scurt performanțe. Niște performanțe, poftim? Performanțe, da. Da. După care vine antrenorul și spune: ai văzut ce mare antrenor sunt eu? Ea neștiind. Și de ce credeți că nu l-a dat în judecată deocamdată? De ce credeți că nu l-a dat? De ce credeți că nu l-a dat în judecată pe Muratoglu? Din considerente sentimentale, după părerea mea, care nu înseamnă neapărat romans, o poveste de iubire, nu. Pur și simplu, de ce? Păi dacă a fost în stare să-și abandoneze staful cu Adrian Marcu, cu Brică și cu Teo Cercel și toată lumea, Virginia Ruzi și așa mai departe, toată lumea, ea n-a mai avut pe nimeni. Și peste noapte să se dea pe mâna lui Muratoglu și a stafului său, care asta a fost condiția pe care a pus-o Muratoglu, noi vin cu toți oamenii mei, de-aia afară cu aia pe care e. Și peste noapte a făcut această mișcare. Păi dacă a fost în stare să facă așa ceva, e clar că are o slăbiciune pentru Muratoglu și... Cine știe? Domnul Popescu, toată lumea o așteaptă la următoarele turnee, la Miami, eventual pe Simona. Alături de ce echipă credeți că ar trebui să atace această nouă parte a carierei sale? Sau credeți că ar fi bine ca Darren Cahill să revină în staful Simonei? Ho-ho, ar fi extraordinar. Totuși a câștigat primul Grand Slam, a câștigat Roland Garros împreună cu el. Nu e vorba numai de asta. Darren Cahill este unul dintre... E cel mai mare om de tenis pe care l-am văzut eu vreodată. Un om cu asemenea cunoaștere și intuiție și psihologie a jocului, a cuvântului spus atunci când trebuie și cât trebuie, eu n-am văzut așa ceva. Este extraordinar. Păi și vedeți posibilul astfel de relație în continuare? N-am de unde să știu. Ei au rămas în relații bune. Cahill a susținut-o în tot acest timp. Deci n-ar fi imposibil, ar fi minunat. Dar vreau și eu să vă mai spun ceva înainte de a termina. Nu, mai am eu o întrebare, dar vă rog, spuneți. Sau vreți la final concluzia? Nu spun acum. Nu e nicio concluzie. Este faptul că e o victorie și pentru mine.
ce s-a întâmplat acum, pentru că am susținut din prima clipă, cu siguranță vă amintiți, da, a acestui scandal și până astăzi, de nu știu câte ori am scris și am spus că nu cred că Simona și-a putut introduce în mod conștient o substanță interzisă în corp care să îmbunătățească performanța. Și nu o să cred niciodată, deși spuneam asta fiind insultat de niște jurnaliști sportivi, să le spun chiar în direct, pentru că m-am încăpățânat și nu era vorba de încăpățânare, era vorba de siguranța convingerii mele că Simona nu poate să facă așa ceva. Și lucrul ăsta l-am spus tot timpul, tot timpul, tot timpul. Ori acum, iată că există această confirmare a ceea ce am spus. Deși pentru mine este o bucurie și o victorie că am avut și eu o fărâmă de credință pe lângă imensa credință a Simonei în tot acest timp, care n-a renunțat și a continuat antrenamentele, a continuat să creadă că mai are un viitor în tenis, când foarte multă lume îi prezicea sfârșitul. Deci am avut și eu credința mea, care iată că s-a dovedit, cum să spun eu, adevărată în acest moment, dar să știți că Simona merită cele 9 luni de pedeapsă. Nu pentru ce zice TAS, ci pentru comportamentul ei în relația cu Muratoglu. Acolo Simona a greșit grav. Și pentru asta, cele 9 luni de pedeapsă sunt justificate. Vă rog. Vorbim despre viitor. Credeți că mai are... De fapt, credeți că are forța nu doar fizică, ci și psihică pentru a reveni în top 10? Ea acum are 0 puncte în clasament. Da, da, da. Aici există un grafic care nu e neapărat obligatoriu, dar este frecvent întâlnit. După o perioadă lungă de întrerupere a jocului competitiv, la reluare, primul meci, al doilea, al treilea, este de obicei foarte bun. Adică sportiva, sportivul, dus de adrenalină și de bucuria întoarcerii pe teren, poate să joace foarte bine. După care urmează o coborâre inevitabilă, pentru că n-are o sânză în spate, n-are, normal, n-are meciuri în picioare, are antrenament, dar antrenamentul e cu totul diferit de meci. Urmează o coborâre, după care, dacă urmează, urmează urcarea reală. Cred că și în cazul Simonei vom asista la un grafic de felul acesta. Să sperăm. În continuare și eu cred, așa cum am crezut în nevinovăția ei în ceea ce privește conștiența, premeditarea luării acelei substanțe dopante, și acum îmi păstrez credința că Simona are suficientă forță psihică, pentru că de fapt ar trebui să spunem că are nevoie nu de meciuri în picioare, ca la fotbal, ci de meciuri în cap. Da, meciuri în cap, pentru că principalul obstacol este readaptarea psihică la nivel de concurs mare. Din punct de vedere fizic și tehnic, Simona este la parametri, după părerea mea, după antrenament. Trebuie doar să-și reseteze acum capul pentru turnee WTA. Da, vă mulțumesc mult pentru intervenție și explicații, domnule Popescu. Să știți că noi vă dăm dreptate cu graficul la revenire, pentru că așa se întâmplă și la deșteptarea. După vacanță, luni și marți, da, merge foarte bine. De miercuri încolo începe munca și greu. Ne e mai greu, da. Da. Mulțumim. Mulțumim, domnule Popescu. După primele 10 minute vă ia somnul? Da, începem să ne întrebăm dacă mai știm să facem și alte lucruri în viață. Mulțumim mult, domnule Popescu. Zi bună, vă doresc. Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM.